Continuăm cu unitatea 2.2 din cadrul topicului 6.3, probe de mediu și măsurători analitice. Vom continua prezentarea fluxului de monitorizare a mediului cu informații despre etapa de măsurare, adică metodele analitice. Această subunitate U22 va prezenta metodele analitice disponibile pentru determinarea poluanților din mediu și câteva cerințe de calitate pentru analizele de mediu. După parcurgerea acestei subunități, studenții vor fi capabili să descrie principiile metodelor analitice disponibile pentru analizele de mediu, să identifice și să selecteze metodele analitice adecvate pentru măsurarea poluanților din probele de mediu și să descrie conceptele introductive și aplicațiile metrologiei în chimie pentru analizele de mediu. Chimia analitică sau analiza chimică? Nu este un joc de cuvinte. Chimia analitică este o știință care studiază și utilizează metodele și instrumentele dezvoltate pentru a separa, identifica și determina cantitativ compoziția materiei unei probe. Analiza chimică constă într-un șir de operații derulate pentru a da informații calitative și cantitative despre compoziția unei probe. Există multe domenii în care este nevoie de analize chimice: științe, chimie, biologie, biochimie, geologie, geochimie, industrii, chimică, minerit și metalurgie, prelucrarea petrolului, farmaceutică, cosmetice, pentru materii prime sau produse intermediare și finite. Mediu, aer, ape, sol, biotă, farmacologie, medicină, analize chimice, criminalistică, agrochimie, analiza băuturilor și alimentele și multe altele. Principiile metodelor analitice se bazează pe o proprietate măsurabilă a analitului. Această proprietate poate fi masă sau volum sau proprietate termică, electrică sau optică. Tehnicile analitice aparțin aceleiași metode, având același principiu, dar s-au dezvoltat pe baza diferitelor mecanisme de măsurare. Metodele analitice se pot grupa în două categorii. Metode clasice, chimice, se numesc și metode de stare umedă. Analiții sunt supuși unor procese chimice pe parcursul analizei, de aceea sunt metode destructive. Metodele moderne sau instrumentale sunt cele pe parcursul cărora analitul este determinat pe baza unor proprietăți fizice, de aceea sunt considerate metode nedistructive. Utilizează curbe de calibrare pentru determinările cantitative. Dezvoltarea metodelor instrumentale au reprezentat un progres în analizele chimice, fiind mai selective și mai sensibile. În acest tabel sunt prezentate principalele metode analitice și tehnicile aferente cu informații despre proprietatea măsurată, tipul de analiză și nivelul de concentrație a analitului. Am marcat cu roșu metodele cel mai des utilizate pentru analizele de mediu și pe care le vom prezenta în continuare: gravimetria, titrimetria, tehnicile spectrofotometrice și cele cromatografice. Prin metoda gravimetrică se măsoară mase. Metoda este aplicată în analizele de mediu pentru determinarea umidității,
a conținutului de solide, uleiuri sau grăsimi. Prin titrimetrie se măsoară volume de soluții standard de titrant care reacționează cu analitul. În analizele de mediu se aplică la determinarea acidității și alcalinității prin titrare acidobazică, clorului rezidual și sulfiților prin titrare redox, clorurilor prin titrare de precipitare, cianurilor prin titrare de complexare. În figuri sunt redate o instalație de titrare manuală cu biureta și un titrator automat. Acest tabel prezintă câteva tehnici spectrometrice cu informații despre principiul metodei și exemple de aplicații în analizele de mediu. Tehnicile spectrometrice pot fi de adsorție sau emisie, atomică sau moleculară. Această diversitate largă de principii permite utilizarea tehnicilor spectrometrice pentru determinarea unui număr mare de poluanți din probele de mediu. De exemplu, spectrometria atomică de absorție se utilizează la determinarea metalelor în urmă, în timp ce spectrometria de adsorție moleculară permite determinarea unei game largi de compuși anorganici și organici nesaturați. Principiul cromatografiei este repartiția diferențiată a analiților între două faze nemiscibile între ele, o fază mobilă, un gaz sau un lichid, și una staționară, un lichid sau un solid. Dintre tehnicile cromatografice, gaz cromatografia, lichid cromatografia și cromatografia ionică și-au găsit aplicații la separarea și determinarea calitativă și cantitativă a poluanților din probe de mediu. De exemplu, gaz cromatografia se utilizează la analiză de poluanți gazoși, compuși organici volatili sau semivolatili. Tehnicile cromatografice se pretează foarte bine pentru cuplarea cu spectrometria de masă, care are un rol important pentru etapa de identificare, structura compușilor organici. Din cele prezentate până acum, în cadrul subunităților 2.1 și 2.2, s-au arătat metodologii necesare în etapele de sampling, pregătirea și analiza probelor. În completarea acestor etape, cea de planificare a samplingului, precum și cea de procesare a datelor, sunt supuse și asigurării și controlului calității. În continuare, vom prezenta câteva aspecte legate de cerințele de calitate impuse de analizele de mediu. Pornind de la metrologie, care este o știință, logica măsurătorilor, s-a dezvoltat și metrologia în chimie, MIC, pentru măsurătorile din analize chimice. MIC s-a dezvoltat din nevoia de a compara și de a avea un sistem uniform de a prezenta rezultatul analitic. De remarcat faptul că societatea modernă este bazată pe măsurători în tehnologie, comerț, reglementări. Astfel, cam 40% din directivele europene au referiri la măsurători. În continuare vom prezenta câțiva piloni ai metrologiei în chimie și anume validarea metodei, estimarea incertitudinii, materiale de referință și testarea competențelor și comparările interlaboratoare. Validarea metodei este un proces de definire a scopului analitic și de confirmare a faptului că metoda considerată are performanțele necesare pentru aplicația analitică respectivă, adică se potrivește scopului. Validarea metodei analitice este necesară dacă se modifică vreun parametru
al procesului analitic, dacă s-a dezvoltat o nouă metodă, dacă metoda existentă a fost revizuită. Criteriile de performanță urmărite la validarea metodei sunt: selectivitatea și specificitatea, se referă la demonstrarea faptului că nu există compuși interferenți în probă, iar dacă există, aceștia trebuie să fie îndepărtați. Selectivitatea sau specificitatea reprezintă proprietatea metodei de a pune în evidență anumiți compuși. Domeniul de liniaritate stabilește domeniul de concentrație pentru care semnalul analitic, proprietatea măsurată, este o funcție liniară de concentrație a analitului. Precizia se evaluează prin deviații standard relative, RSD, pentru 3 situații diferite. Repetabilitate, o precizie intralaborator, precizia intermediară, evaluată tot intralaborator, dar la momente diferite sau analiști diferiți, și reproductibilitatea, prin care precizia metodei se testează la mai multe laboratoare. Acuratețea se evaluează prin așa zisele teste de recuperare, care se bazează pe comparația prin raportare la probele dopate. Limita de detecție, LOD, reprezintă concentrația cea mai mică pentru care un compus poate fi detectat. Limita de determinare cantitativă, LOQ, este dată de concentrația cea mai mică pentru care un compus poate fi determinat cantitativ cu o anumită marjă de încredere. Robustețea se evaluează prin RSD și indică proprietatea metodei de a da rezultate neinfluențate de variații externe. Estimarea incertitudinii este un alt indicator specific metrologiei în chimie. Incertitudinea este un parametru asociat rezultatului măsurătorii care indică dispersia valorilor care poate fi atribuită în mod rezonabil rezultatului măsurând. Incertitudinea U se poate exprima prin deviația standard relativă, RSD, sau prin intervalul de încredere. Estimarea incertitudinii permite compararea rezultatelor și reprezintă cea mai bună apărare în caz de litigii. Este nevoie de estimarea incertitudinii. Când se introduce o nouă procedură, metodă de laborator, când se modifică un parametru de proces important, de exemplu, echipament sau tip de probă, când se validează o nouă metodă, estimarea incertitudinii nu este necesară pentru orice analiză curentă. Avantajul pentru laborator redă gradul de încredere asociat procedurii analitice, iar pentru client redă gradul de încredere în rezultatul anunțat. În tabel sunt redate câteva surse de incertitudine și faptul că la incertitudinea totală contribuie și surse provenite din etapa de sampling și surse din etapa de măsurători. Rezultatul final se exprimă ca valoare a rezultatului, la care se adaugă intervalul de incertitudine. Pentru o metodă analitică se va observa că deviația standard relativă corespunzătoare repetabilității este mai mică decât cea corespunzătoare preciziei intermediare sau reproductibilității. Cea mai mare, RDS, va fi înregistrată pentru incertitudinea măsurătorii. Materialele de referință sunt utilizate în măsurători pentru evidențierea compoziției chimice sau a unor proprietăți fizice chimice. Materialele de referință sunt folosite pentru validarea metodelor, calibrare, estimarea incertitudinii măsurătorii,
formarea personalului și asigurarea internă a calității, asigurarea externă a calității la testele de competențe. Materialele de referință pot fi de mai multe tipuri. Substanțe pure, caracterizate pentru a testa puritatea unor probe sau prezența unor impurități în urme, soluții standard sau amestecuri gazoase se utilizează la calibrări, matrice, probe de materiale de referință sunt caracterizate pentru demonstrarea prezenței unui anumit analit în concentrație majoră, minoră sau doar în urme. Aceste matrice de materiale de referință se pot prepara din matricea care conține componentul de interes sau chiar ca amestecuri sintetice preparate în laborator. Testarea competențelor și comparările interlaboratoare. Testarea competențelor constă în evaluarea performanțelor laboratorului pe baza unor criterii prestabilite. Comparările interlaboratoare urmăresc performanțele măsurătorilor sau testelor de către două sau mai multe laboratoare, tot în condiții prestabilite. Comparările interlaboratoare se organizează de două sau mai multe laboratoare care se organizează între ele, de către instituții specializate, de către instituții acreditate sau de reglementare.